Test PISA, sistemul solar. Probabil ați auzit de testele astea PISA. Chestia asta înseamnă, este un program pentru evaluarea internațională a elevilor. Program pentru evaluarea internațională a elevilor. Sunt elevi de 15 ani și în acest program se verifică competențe în zona de citire, matematică și științe. Testul ăsta cu sistemul solar face parte din testarea la matematică. Și ce se întâmplă? Se cere elevilor să aplice niște cunoștințe matematice pentru a rezolva probleme stabilite în contexte reale sau mai aproape de viața de zi cu zi. Ce spune exercițiul? Sistemul solar. Da? Se dă un tabel cu două coloane. Pe prima coloană nume de planete, pe a doua niște numere, exprimate în două decimale. Și se spune așa: tabelul alăturat prezintă distanțele aproximative de la Soare la planetele sistemului nostru solar, exprimate în unități astronomice, UA. Un UA este aproximativ 150 milioane kilometri. Bun. Întrebare 1. Spune așa: schița de mai jos prezintă distanțele dintre trei planete. Asta e schița, cu trei planete și niște distanțe între ele. Pe baza distanțelor din tabel, care sunt cele trei planete, în ordinea corectă, care trebuiesc înscrise în schiță? Cu alte cuvinte, ce nume de planete punem noi acolo în cele trei cerculețe? Bun, tabelul și întrebarea. Cum rezolv? Mai multe metode de rezolvare, unii dintre voi poate deja le-au sărit ochii și deja s-au prins, dar aici prezint un mod de rezolvare. În doi pași. Primul pas, interpretez datele din tabel. Ce înseamnă chestia asta? Aș putea, de exemplu, distanțele alea să le reprezint prin niște segmente. Da? Deja văd, uitându-mă la tabel, că e o ordine crescătoare a numerelor de acolo. Deci segmentele alea ar pleca de la cel mai scurt segment la cel mai lung. Sau mai exact, la planeta cea mai apropiată de Soare, Mercur, la planeta cea mai depărtată, Neptun. Da? Și doi, legătura dintre distanțele astea. Pentru că în tabel mi se prezintă Soare-planetă, distanța, și în întrebare distanța este între planetă la planetă. Bun, trasez o scară așa, de unități astronomice, dar ca să trasez segmentele pe scara asta în mod real, așa cum sunt ele, da? Bun, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20 și așa mai departe. Fac o scară ca să pot să trasez segmentele alea. Din start, Mercur și Venus le pot exclude de acolo, pentru că distanțele mici n-au cum să fie, nu sunt 4, sau 9, și ceva între ele. Și încep cu Pământul. O unitate astronomică, deci până la 1. Deci cum am venit între 0 și 1. Marte, 1,52, distanța de la Soare la ea. Deci segmentul ar fi undeva până în 2. Jupiter, 5 și ceva. Fac un segment mai lung, puțin peste 5. Saturn, 9,58, ceva până în 10. Uranus, aproape de 20. Da? Și Neptun. Nu e nevoie să trec, o să vedem. Bun, care ar fi candidații noștri? O primă, când mă uit așa la segmente, ar fi acolo, între Marte și Jupiter. Parcă sunt vreo 4 unități de alea. Distanța între planete este diferența între segmente. Și fac socoteala. 5,20 distanța lui Jupiter până la Soare și 1,52 al lui Marte. 3,68. Nu e bun. Următorul segment care s-ar pleta pare între Saturn și Jupiter. Diferența. Fac socoteala. 9,58 Saturn, 5,20 Jupiter, 4,38. Bingo. Animate. Deci obțin exact distanța aia din întrebare. Deci ăla e segmentul bun. Primele două planete sunt Jupiter și Saturn, care trebuie să înscrise acolo. Și le înscriu în cerculețe. Jupiter și Saturn. Bineînțeles, următoarea ar fi Uranus. Dar fac verificare. Da? Scăzând segmentele Uranus și Saturn. 19,20 minus 9,58. Și obțin 9,62 unități astronomice. Exact așa cum este întrebare. Cea de-a treia planetă, care trebuie înscrisă acolo în cerculeț, este Uranus. Deci așa, plecând pe niște segmente, diferența dintre segmente mi-a dat răspunsul la întrebare. Întrebare 2. Cu aproximare, consultând
tabelul la câte milioane de kilometri față de Soare se află planeta Neptun. Și mi se oferă 4 variante de răspuns, trebuie să aleg varianta corectă, 5, 30, 180 și 4500 milioane de kilometri. Cum rezolv? Aici exercițiul se rezumă la a face o conversie, o transformare. Pentru că eu distanța aia o am de la Soare la Neptun, o am în tabelă. E 30,05 unități astronomice, dar trebuie să o duc în kilometri. Da? Deci trebuie să fac transformarea asta. Mă folosesc de cele două informații, 30,05 și 1A este aproximativ 150 milioane de kilometri. Cum fac? 1A egal 150, 30,05A egal cu câți? Este egal cu exact produsul dintre 30,05 și 150. Da? E ca și cum aș gândi simplificat, un biscuit te costă 1 leu, atunci 3 biscuiți, cât costă? De 3 ori mai mult, 3 lei. Haideți să facem înmulțirea asta de mână, cum se spune, ea are niște particularități. Le scriem, deci, una sub alta. De ce zic particularități? Înmulțesc un decimal cu un întreg, deci 30, ceva cu un întreg și a doua particularitate, întregul se termină în 0. Da? Deci l-am scris. Una sub alta, 0. 0 ori 5 ori 0 ori 0 ori 3. 4 de 0. 5. 5 ori 5, 25, 2 în minte. 5 ori 0, 0 plus 2, 2. 5 ori 0, 0. 5 ori 3, 15. 1. 1 ori 5, 5. 1 ori 0, 0. 1 ori 0, 0. 1 ori 3, 3. Le adun pe coloane 0, 5, 7, 0, 5, 4. Pun virgula, decimalul, după 2. Deci 4507,50. Cu aproximare, cel de-al patrulea răspuns. 4500 milioane kilometri.